Iubiți credincioși, sunt preotul Bariliu Enveanu și în această seară specială vă fac invitația de a vă alătura Sfintei noastre rugăciuni pentru pogorârea Sfântului Țiței și biruirea vrăjmașului nemilos al cozilor, care, iată, s-a năpustit asupra noastră și tulbură străzile și mințile creștinilor. Să începem. În numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Țiței. Amin. Veniți de luați benzină, amin. Benzină motorină, să ajungă ani lumină, Doamne ieftinește. Ani lumină să ne țină, nicio scumpiră să nu mai vină. Ne-a tocat măruntă și am rămas toți rupți în fund, Doamne ieftinește. În rezervor canistră, bidonă, cazan sau butoi, toată benzina ta s-o dai mie, Doamne. În belșug o veșnicie să ne țină, să crească o conductă-n grădină. Iar Sfântă Dătătoare de OMV-ul ieftinește și la noi. Căci a ta este împărățeala și scăderea și mărirea, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se țițeiul tău, vie motorina ta, facă-se benzina ta, precum la arabi, așa și la români. Ieftinirea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă crizele noastre, precum iertăm și noi crizaților noștri. Și nu ne duce pe noi la coadă și ne izbăvește de lucoil. Căci a ta este împărăția și scăderea și mărirea a Tatălui, a Fiului, a Sfântului Țiței. Amin.